Salut, prieteni! Iată-ne pe Lazur 5 după, cred că, Lazur 5. 2 săptămâni de planificări. Au fost 2 săptămâni de planificări în care mai mult am făcut listă decât să facem monturi și toate cele. Am vorbit cu Răzvan, am avut o strategie destul de bine pusă la punct până la un anumit moment în care, salut Mircea Gheran, nu am mai găsit bărfuduri la tine și da. Strategia noastră inițială era să venim cu boilisuri de porumb tari, să nădim cu ele pentru a viza tenul. Aveam și niște semințe cu care să completăm un pic acolo pasiunea momentului, tortul ăla de nadă, așa că iată-ne cu o strategie un pic schimbată. Din mers, așa. Da, așa, un pic din mers. Răzvan, tu ziceai că în continuare o să mergem pe ten, adică o să încercăm să prindem ten. Avem în față o partidă de, cred că 40 de ore, e ora 8 în momentul ăsta. Avem toate 3 bețele în apă, dar probabil că duminică undeva pe la 1 așa o să plecăm. Deci, grosomodo, o să zicem un 40 de ore. Dacă stă cineva să calculeze, sigur, nu sunt 40, sunt mai puține. Da, Cum abordăm partida? O să încercăm să facem o nădire progresivă cu semințe. Normal, semințele sunt muiate, fierte în prealabil, pentru că nu avem voie să nădim Și, mă rog, aici. nu doar că nu avem voie, dar de obicei Da, nici nu e bine. Nici nu e bine clar. și nici nu folosim semințe uscate. De ce? Așa. Pentru că crapul le digeră foarte, foarte greu. Foarte greu, da. Cum spuneam, încercăm să facem o nădire progresivă, schimbând lansetele la 40 de minute maxim. Până adormim. După aia 2-3 ore, 4. Pentru că aici pe New Lake Lazur 5 nu este voie nădirea grea, din cauza că este un lac destul de micuț. Ceea ce de fapt ne-a și adus în ipostaza inițială în care ne doream, de asta și voiam să pescuim cu boilisurile de porumb. Special pentru asta, neavând voie să facem nădire grea, am zis că putem să nădim cu bastonul și să nădim cu un mix care e foarte cerealier și e aproape de corect. ceea ce puteam să avem acolo. Avem voie să pescuim cu 3 lansete, 2 lansete sunt dedicate exclusiv pe ten, monturi de ten, cum se știe, săculeț cu mixul din Semințe cu și ingrediente de volum cerealiere, făină ceva de pelete. porumb, pelete. Mă rog, e un mix clasic, adică de la orice producător ați la ingredientele de bază la ten, cam aceleași sunt pentru mix. Totul e, să fie făcut săculețul cât mai strâns, cât mai compact pentru a avea efectul acela de mică explozie în apă și să avem și efectul de up and down, ceea ce înseamnă că am și făcut niște umectări progresive ale năzii. Corect. Și una din lansete va fi exclusiv pe boiles, boiles tare la cârlig, nădire la fel punctuală și progresivă pe lansetă. Am găsit o zonă cu fund tare, unde mi se pare mai interesant acolo. Să vedem ce rezultate o să avem. Bun, pentru cei care nu au fost pe Lazur 5 până acum, noi suntem pe standul B1. Ce înseamnă standul B1? Este un stand care mai mult ne permite să pescuim în partea dreaptă. Practic avem un mal cu un deversor, cu un dig, pe care putem să pescuim și mai puțin ofertant, vizual cel puțin, uitându-ne la apă, este partea din stânga. Dar, Răzvan, tu ai pescuit aici acum, cred că o săptămână sau 2, ai fost la un concurs și tu ai fost practic pe stand oglindă, ai fost pe capătul celălalt al bălții și tu ai un feedback mai bun despre cum se prezintă balta. Este adevărat, am căzut la tragerea la Super Challenge, pe standul B9, de unde am reușit să luăm locul 1. Este un stand cu apă adâncă, este pe aceeași parte a lacului. Deci tot în beuri, practic, era. Tot în beuri. Pe viitor aici se va sectoriza altfel. Pe standul pe care suntem va fi în sectorul C, pentru că este un stand cotat
de sector C, adică de 3 pești, de maxim 3 pești. Am ales să pescuim aici din acest motiv, să încercăm să scoatem tot ce se poate din standul ăsta. Am spus dacă crapul nu răspunde bine la, în primul rând, sub presiune, pentru că sunt 18 standuri practic ocupate, exact ca la un concurs, deci nu ne deosebește absolut nimic, poate și a doua poate cantitate de nadă. Marele dezavantaj pe care îl avem e că și venim după niște zile în care a plouat în continuu, adică azi cred că e prima zi în care nu a plouat, după 2 săptămâni în care presiunea atmosferică s-a schimbat, deci practic acum pescuim cu toate dezavantajele posibile în față. Avem un stand slab, avem apă mică, pe o vreme care a fost schimbătoare, deci peștele teoretic ar trebui să se afle pe apă mare. Apă mare, da. Și ne-am și dat un pic strategia peste cap. Da. Și acum am improvizat, dar eu nu am încredere. Dacă ar fi să facem o previziune, ce crezi că o să reușim în astea 40 de ore? Apa este destul de caldă. Dacă reușim să ducem pe patul de nadă cantitatea dorită de semințe, eu cred că cel puțin 3 standuri în față, 3 standuri în stânga noastră o să aducem de acolo tenul. Dacă nu sunt mulți, cel puțin 3 sferturi vor fi la noi. Cum crezi tu că vom reuși de fapt să ținem peștii la noi în momentul în care vor veni? Pentru că eu sincer văd standul ăsta ca pe o zonă de tranziție, nu-l văd ca pe un stand care ține pește în mod normal. Așa este. Și standul care ține pește, totuși peștele și acolo nu mănâncă. De aia se și spune, toți spun că aceasta este o baltă tehnică. Eu o văd cu un program clar de migrare a peștelui dintr-o parte în cealaltă a bălții. Are ore când se hrănește, are ore când stă. În 96 de ore, să zic așa, am prins 15 pești într-o zonă unde peștele practic stătea cantonat. Când ieșea la mâncare prindeam pește, când se întorcea iar prindeam pește. În restul zilei nimic. Deci cam din ce spui tu, peștele nu prea stă pe patul de nadă, cât umblă, mănâncă în timp ce... Adică a găsit ceva ce pe placul lui, a consumat repede de acolo și a văzut în continuare de traseul pe care îl are. Exact. De ce? Pentru că are varietate mare de hrană și nu duce lipsă. Și atunci ciuburile de aici, 3-4 chestii, pleacă în altă parte, mănâncă și de acolo. Dacă ai norocul și știi și îi găsești traseul și lansetele sunt poziționate când trebuie la orele respective, prinzi. Eu zic că dacă reușim în condițiile astea care sunt cât de cât apropiate de concurs, pentru că să recunoaștem, din momentul în care am venit pe baltă, eu nu am văzut un vecin de stand, fie că vorbesc de vecinul de vis-a-vis, fie că vorbesc de vecinul pe care îl avem în stânga, cum ne uităm noi la stand, nu am văzut să nu nădească. Și atunci e clar că deja există o diferență care se va face din nadă și există o presiune și s-a tot dat și... Da, și o să existe bineînțeles și o diferență de tehnică. Dacă înțelegi tu un pic balta, orice baltă ai fi și înțelegi comportamentul peștelui de acolo, e clar că ai un avantaj și că ușor... De fapt, ăsta este scopul partidei de antrenament, nu neapărat să testezi nada. În momentul de față, într-adevăr, există o mică diferență, zic eu, între boilers-uri, dar per total toți folosesc vorbim de boilers-uri de calitate, nu cele de Decathlon sau mai știu eu, da? Toți folosesc ingrediente bune. Da, practic niște boilers-uri nutritive care și dau ceva peștele în momentul în care le consumă, nu sunt doar ingrediente de volum acolo. Și diferența ți-o face clar standul și un pic din tehnică. Și inspirația, pentru că până la urmă și asta. Degeaba, nu știu, tu ai ales cam cele mai bune soluții pe care le ai, dacă peștele tău e în 30 de metri și tu pescuiești în 70. Adevărat, este adevărat. Foarte multe ori eu sunt convins că peștele ajunge chiar să treacă și pe sub firele noastre și nu ai cum să-l prinzi acolo.
uite, la noapte poate chiar încercăm să ne retragem cu o lansetă, să pescuim la intercepție. Tu cum simți aici? Simți că peștele mai repede mare, aici vorbim de peștele mare, care oricum, trecând de hazardul peștelui mare, că până la urmă ai și nevoie și de un pic de noroc și peștele mare e greu de prins. Da, așa este. Adică tot timpul am avut și pești mici pe lângă peștii mari pe care îi prindeam, știi? A fost așa un rodaj și până la urmă am selectat din ei, s-au selectat singuri. De multe ori am prins pește mare cu momeală de cârlig pentru ciortan. Da. Da, o boabă de porumb, pur și simplu și un pop-up mic. Da, am luat pește mare și nu unul, mai mulți. Depinde de, cum am spus, depinde de traseul peștelui și depinde în zona de hrănire a lui. Este foarte important să determin acolo unde se hrănește peștele. Acolo unde se hrănește peștele mic, se hrănește și peștele mare. Exact. Numai că trebuie să o scoți un pic mai într-o parte. Ori mai într-o parte, ori... Na, uite, și asta cum e distanța, când ai o distanță mai mare, în momentele în care peștele se hrănește frenetic, tu degeaba ai lăsat, să zic, Da, un normal, centimetru se jumate, agață, doi, se agață. Ok, nu se agață de buza de jos, dar el e deja înțepat. Sau dacă mi-a plecat cu cârligul și mi l-am mutat undeva unde eu nu mai am nade și nu e ce trebuie Da, poți acolo. să ai un pic de iarbă Sau tu pescuiești într-o structură și dacă el ți-a mutat din structura unde peștele obișnuiește să se hrănească, deja acolo nu mai e ce trebuie. Sau, mă rog, trăsătura asta apară foarte greu. Uite, ăsta e un avantaj pentru amnezia, de exemplu. La amnezia e o mai mare siguranță. Mă uit foarte mult la pescare englez și cât de multă încredere au un ciodrig. Mie nu-mi vine să cred. Eu unul și n-am văzut nici la tine chestia și nici la mulți alții. Noi nu pescuim cu ciodrig foarte des în România. Dar dacă e să analizezi montura aia e foarte sigură. Dacă o pui pe un elicopter, orice ai avea prin apă pe acolo și dacă ți-ar trage de ea, știi că e într-o poziție de atac. Depinde Știi? depinde ce e pe substrat. Dacă pe substrat ai un pic de iarbă, ai tocătură, atunci ar trebui să te adaptezi, știi? Să pui un ciodi, să pui un uitipul, sau un mult mai fin, pe unde să poată să-ți treacă. Da, exact. Dacă ai un fund tare, deci un fund tare, fără mult, este simplu. Pescuiești cu inline, pescuiești cu acolo... de fund, nu ridici, nu faci nimic. Acolo clar. Eu simt aici, să revenim la standul pe care îl avem, e greu de spus. În concursuri s-a prins puțin pește, s-au prins 2-3 pești. Da, eu sincer, dacă aș trage standul ăsta în concurs, nu m-aș bucura acum îl văd în momentul ăsta, nu mi se pare un stand care să-ți dea neapărat podium, dar nu știu ce o să scoatem în astea 40 de ore, s-ar putea să avem niște surprize. Eu totuși mizez pe ten, pentru că tenul nu prea ține cont. El unde găsește multă nadă, se urcă pe aia și mănâncă până o termină. Și nu vine singur, niciodată. Da? Și pleacă și se întoarce. Ăsta este avantajul, că se întoarce. Acolo unde găsește nadă, mănâncă și se întoarce. Și eu sper, dacă ar fi pentru crap, este un stand bun în primăvară. Într-adevăr, în primăvară, unde soarele încălzește mai repede malurile, în zona asta și apa mică, atunci da, aici ăsta e un stand bun. Și atunci se va dezechilibra dacă va rămâne pe sectorul 5. În schimb, dacă prindem în septembrie niște zile de caniculă și ajungem aici unde e apa mai mică, Da. o să fie niște mici probleme cu oxigenul, cu... Dar tenul, eu mizez în continuare pe ten. Și eu zic că aici, dacă reușim... De asta am venit. Partida e făcută special să prindem ten. Avem într-adevăr o lansetă pe bilă. Nădim numai boiles în zona unde este lanseta asta. Și cam asta e, nu știu, să vedem ce o să fie.
Au trecut 24 de ore de la sincronul trecut. De zâmbit, Răzvan, zâmbim cam forțat. De ce să nu recunoaștem? Din păcate, temerile ni s-au adeverit, dar într-un fel nu fusesem atât de pesimiști. Am zis ieri pe sincron că s-ar putea să nu fi fost neapărat un stand care să ne aducă pești mari, dar nu cred că ne așteptam să nu ne aducă pește, în primul rând, cantitativ vorbind, ceva mai mult decât ne-a adus. E de precizat că de la 8 dimineața nu am mai avut nicio trăsătură, ceea ce pentru mine e un semn de întrebare. Am avut un cat mic, dar n-a fost din cauza că ne-a tras peștele, ci pentru că a sunat un telefon. Răzvan, zi-ne ce am făcut de ieri până azi, ce am respectat din planul inițial și ce am schimbat, dacă am schimbat ceva. Odată ce au tot trecut atâtea ore, iar salteaua aia de primire din dreapta ta a stat la plajă. Da. I-am dat cu o soluție de bronzațărul care cumva să se ardă pe laterale. Ce am făcut? Ne-am ținut de treabă, am respectat întru totul planul, am făcut un pat progresiv, am reușit să ducem o cantitate însemnată de semințe. Adevărul este că acum am început să schimbăm ceva și anume începem să renunțăm ușor la patul de semințe cu 2 lansete. Am montat puțin și practic de la papanea clasică în limbajul pescăresc am ajuns la o papanea un pic mai mare, de fapt și de drept. Am ajuns la un snowman, am ajuns la o bilă tare, pescuită singură, dar am ajuns la soluția asta pentru că peștele pe care l-am vizat noi, și anume tenul, nu a vrut să se hrănească, pentru că din informațiile noastre nu prea s-a mai prins ten în ultima vreme aici pe Lazuri. Vremea a fost și ea schimbătoare, ce-i drept, dar nu știu. Apa este caldă, propice pentru hrănire, dar nici în condițiile acestea nu se hrănește tenul. Am încercat să ne adaptăm tocmai invers de ceea ce am vorbit inițial. Atunci când nu merge crapul, te orientezi către ten, acum la noi este invers, nu merge tenul, ne reorientăm. Am prins crap, dar mici, ciortani, până în 5-6 kg, cel mai mare, cu monturile care le-ați văzut mai devreme. Acum încă mai avem o lansetă pentru ten și încă sperăm să... E așa, ultima speranță acolo. Exact, 2 lansete deja sunt pentru pește mai mare, pentru românesc. Pentru orice echipă care va cădea aici, pe standul B1 suntem, da? Că deja parcă nici nu vreau să uit repede că am ajuns pe B1. O să fie foarte greu pescuitul, de ce să nu recunoaștem? Știi? Niciodată nu încep concursul așa. Într-adevăr. Pescuitul la ten rămâne varianta numărul 2 când nimic nu funcționează la crap. Noi am avut pește pe vad, am avut crap românesc. Am prins, dar au fost mic. 10 pești pe care i-am prins. E clar că peștele mic? Acolo... Pentru că am pescuit acolo unde am lătit și pescuit. La pește mare nu pescuiești pe patul de nadă, ceea ce am adoptat o altă strategie acum, nădind un pic mai sus și pescuit și mai sus puțin. Am început să nădim cu bile peste patul de semințe foarte, foarte subtil. Așa. Bineînțeles că la ce te așteptai? Ce puteai să prinzi pe un pat de semințe când îl pescuiești pe patul de semințe? Deci chiar pescuiești patul ăla. Și mai ales că îl pescuiești destul de la finețe. Dacă nu ți intră ten, e clar că peștele acolo... Și ai și semințe, ai și un pic de praf, și... Da. Deci clar că după 24 de ore, să zic 10 ore de trăsături pe patul de nadă,
Nu pot să tragi o concluzie, o să vedem și în seara asta. E posibil ziua de azi să fi fost o zi mai călduroasă ca cele cele anterioare și din cauza asta să nu fi urcat pe apă mică peștele. Seara, cei drept, este mai răcoare. Am văzut destui pești umblând la suprafață. Chiar am stat Lângă maluri, lângă acolo maluri, am tot azi, cred că ne-am dus de vreo 4 să vedem de ca fapt să ce verificăm. fac, aleargă după mâncare, gâze, eu știu, gândăcei și alte chestii, sau pur și simplu stau la suprafață și iau câte o gură de oxigen din când în când. Nu avem cum să măsurăm nivelul oxigenului din apă. Am fi făcut-o cu certitudine, pentru că și asta ar fi una din cauze. Atunci când este foarte cald, apa este mică, nivelul oxigenului scade foarte mult, peștele nu mai stă în zona asta, caută o zonă cu apă adâncă, o zonă unde sunt izvoare. Bun, în seara asta, acum din vocea noastră nu se simte foarte mult optimism, având în vedere ce s-a întâmplat deja aseară. Mă aștept să prindem cel puțin 5 pești în seara asta, cred că o să-i prindem și probabil că o să-i prindem un pic mai sus sau chiar s-ar putea să revenim pe patul de nadă făcut inițial, care oricum a fost un pat de nadă foarte temporar, dacă e să ne gândim, pentru că având foarte mult groundbait s-a spălat foarte repede. Standul de pescuit nu este foarte mare și dacă ai făcut o nădire extinsă, nu prea mai ai cum să fugi de patul ăla de nadă, adică exact, oricât de gropat ai pescuit, dacă ai dat o cantitate foarte mare de nadă, s-ar putea să fi stricat cu totul partida de pescuit, nu? Un pat de genul ăsta bazat pe, să zic, 40% semințe și 60% prafuri sau pelete, e un pat destul de consistent atunci când îl pescuiești foarte, foarte des, adică schimbi lansetele la 40-45 de minute. Începi să schimbi și el tot timpul, după ce l-ai creat, ai dus o cantitate de nadă, să zic 3-4 kg, îl întreții la 40 de minute, atunci este ok, poate să-ți producă cantități destul de mari de pește. Dacă a bătut vântul și n-ai mai schimbat lansetele, începi să le schimbi la 4 ore, 5 ore, 3 ore, deja diminuezi mult săculețul solubil, începe să se curețe. Ceea ce e sămânță mică, spărtură, cârnepă, grâu, este imediat ciugulit de ciortan, de tenii mici, o albitură, deci ți se curăță patul instant. În schimb, dacă faci o nădire grea sau faci o nădire numai cu semințe mari, și aici mă refer la porumb, balună tigrată, dai aproape, să zic, în proporție de 80-90% sămânță mare și duci cantitate mare, nu prea scapi ușor de patul ăla de nadă. În cauza asta, mă rog, standul pe care suntem nu s-a pretat la o nădire de genul ăsta cu semințe mari în proporție de 80-90% și 10% sau 20 groundbait. Și cred că niciun stand de aici, de fapt. Da, niciun stand de aici. Nu prea se pretează la am mai tras o concluzie, Balta este foarte, foarte pescuită și în timpul săptămânii și în weekend. Cantitatea de nadă care se dă, cu toate că nu suntem la concurs, este destul de însemnată. Sunt 4-5 kg de boile sudate zilnic de fiecare stand. Deci, practic, peștele nu prea are nevoie de nadă pentru că are. Și de noi, în primul rând, pentru că nu prea mai are pauze, adică sunt foarte multe fire în apă, e presiune constantă pe orice pește de aici și clar și asta îl influențează destul de mult. Mi s-a părut o decizie bună, tu ziceai că acum o lună și un pic se pescuia cu 4 lansete, aici aveai voie să pescuiești cu 4, acum se pescuiește cu 3 lansete, deci un pic așa din presiune s-a mai eliberat, dar
suntem în ziua de sâmbătă și nu este niciun loc liber pe baltă. Adică ceea ce ziceam ieri este perfect adevărat, e ca și când am fi într-o simulare de concurs, pentru că fiecare pescar și-a văzut de standul lui și l-a nădit. Exact, și l-a nădit. Nu prea am văzut oameni care să nu fi făcut asta și să fi pescuit doar la intercepție. Ceea ce văd aici, cel puțin, nu știu, pe standul ăsta și cum s-a comportat peștele aici, mi se pare că peștele nu e dispus să mănânce o cantitate mare de nadă, să faci o nădire extinsă și să te bazezi pe faptul că, stai puțin, am nădit 2-3 kg de bile, am acolo, să zicem, nu știu, 2 cârlige puse, cu siguranță va începe să hrănească frenetic și va lua și cârligul. Corect. Mai repede se merge pe farfurii de nadă, la modul 15-20 de bile și cârligul tău acolo, izolate, bineînțeles. Orice farfurie de nadă, în cazul în care nu este unde trebuie, va dispărea cu siguranță în câteva ore. E clar că standul, din păcate, nu ne ajută și este unul din momentele în care pescuitul nu îți răsplătește munca. Să recunoaștem, sunt și genul ăsta de momente care nu sunt deloc plăcute, pentru că ajungi acasă și nepescuit și da, dar ai multe semne de întrebare și nu prea ai răspunsuri neapărat. Exact. Unele chestii nu sunt logice, nu se potrivesc cu ceea ce ai gândit, cu strategia pe care ai adoptat-o. Sperăm din tot sufletul să ne vedem cu, nu un pește peste 15 kg, dar măcar peste 10, să ne dea așa un pic de curaj și imbold și la noapte să nu visăm la pești mari, ci să ne pozăm cu pești mari. Da. Rămâneți aici, luați-vă o cafea, luați-vă o bere sau o apă plată, că până la urmă ne hidratăm și noi acum pe final de lună iunie, au început căldurile și țineți-ne pumnii, poate cine știe reușim ceea ce pentru momentul pentru noi pare un pic imposibil, să prindem totuși un pește mare pe standul B1. Prieteni, dacă nu era atât de cald, fețele noastre erau pline de lacrimi în momentul ăsta, sunt absolut sigur. Am reușit aproape nimic din ce ne-am propus, din păcate. Am reușit să prindem de dimineață undeva la 10 teni, am mai prins acum până în ora 2, am mai prins 2 teni și am mai avut o trăsătură pe care din păcate am ratat-o. Într-un fel, avantajele și dezavantajele de a pescui la ciodrig. Există un risc ca peștele să nu se înțepe foarte bine. Am prins teni inclusiv luați de partea de sus a capului, atenție, nu din buza de sus, cât era acolo, venise, probabil se hrănea din săculețul solubil și a avut ghinionul ăsta, nenorocirea s-a bătut asupra lui și s-a trezit cu ceva de formă cârligiană, ascuțitană, acolo și nu a mai scăpat până n-a ajuns la noi. Răzvan, acum momentul de sinceritate absolută la finalul partidei, unde am greșit? Unde am greșit? Nu am greșit cu absolut nimic. Poți să spui adevărul, adică nu e nicio problemă dacă am greșit undeva. Partida am făcut-o în ideea să prindem ten. Pe parcurs v-am spus că de ieri am schimbat un pic strategia, lăsând tenul deoparte și încercând să capturăm românesc. Am reușit asta în cursul dimineții de azi. Am luat un crap românesc mai care cred că a fost și cel mai mare al partidei astea de 40 de ore. Dacă veneam exclusiv pe românesc, clar partida era abordată
sub altă formă de la început, de la bun început. Era vorba numai de bilătare și la cârlig, nu aveau ce să caute semințele, a fost un risc, am riscat. Am zis hai să vedem ce potențial are balta la ten și am văzut. Să știi că într-un fel, chiar dacă am riscat și poate că și semințele astea ne-au distrus între ghilimele partida un pic, ne-au sabotat-o cel puțin pe partea de peștele mare, am tras niște concluzii foarte bune. Până la urmă am reușit în 40 de ore să aducem tenul pe pat, am prins ten pe pat, nu a fost cel vizat cel mare, posibil ca tenii mari să fie la depunere, pentru că nu-mi explic tenii mici, castraveții de jumătate de kilogram, 300 de grame, doar dacă se reproduce aici, în baltă, adică nu cred că a băgat cineva nu cred că a fost populat de 200 de grame. Și cel mai probabil e al bolții, e ten de lazuri 100%. Da, și atunci aici. E posibil ca tenii mari asta să se întâmple cu ei în momentul de față, pentru că ei depun mai târziu decât crapul. Oricum am văzut că s-a prins un singur ten mare în ultimele multe zile aici pe lazuri, deci teoria noastră cât de cât ar putea fi întărită și de faptul că nu am văzut alți teni mari prinși. Dacă e să revenim la ceea ce am făcut, spun că nu am greșit cu absolut nimic. Rezultatele au întârziat să apară, dar au apărut. Cu toate că nu am prins ten mare, am prins ten. Într-adevăr, nici eu nu mă așteptam să intre atât de târziu pe pat, să intre în ultima zi. Credeam că după ce am tot început să-i ducem nada acolo, mă așteptam, nu știu, la un 10-15 ore deja să avem prezentări de ten. Un lucru iarăși interesant de spus e că nu doar că nu am prins ten până în ultima zi, dar patul de ten nu a produs niciun alt pește până în dimineața zilei de azi. Azi a fost prima dată când am reușit să prindem pește de acolo, ceea ce iarăși îmi dă un pic cu virgulă de ce a ajuns peștele atât de greu pe patul de nadă. O altă chestie, o altă întrebare pe care mi-o pun în momentul ăsta este dacă peștele mare oare chiar ajunge aici pe stand și rămâne, pentru că din ce am văzut, eu nu cred că peștele e obișnuit să se hrănească aici, cred că doar maximum trece prin standul nostru, dar trece și zice: aolo, doamne, e B1, știi că e unul în grup acolo deștept, care el are o plăcuță, e un crab cu o plăcuță care arată unde ne aflăm. Și când au văzut pe unul, au zis: Doamne, am ajuns la capăt. Nu, vă rog, circulați, că nu e. Aici are o situație dramatică. Pentru că niște băieți cu semințe, nu e bine. Nu cred că e o zonă foarte bună, mai ales acum vara. Poate dacă veneam în primăvară, aici cu siguranță avem... Nu știu dacă prindeam neapărat pești mai mari, mult mai mari, dar cu siguranță mult mai mulți. Nici acum nu putem să zicem că am prins puțin pește. Până la urmă totuși au fost cam 30 de pești în total. Și ai văzut, când am avut și aseară am avut o serie, nu am prins nimic ieri cred că până în ora 9 seara, nu am prins de la 8 dimineața, noi chiar n-am avut nici măcar o trăsătură și după ce am început să punem ciodurile, au început pești. Am prins 3 pești cam în 40 de minute pe același băț, atenție, care era cel mai apropiat de fapt de patul nostru de nadă. Dar, din nou, marea noastră problemă e că nu am reușit să ne îndeplinim obiectivul final și anume acela de a prinde și teni mari. Eu azi m-am plimbat pe maluri, m-am mai dus acolo să văd, am văzut un ten mai mare care doar s-a plimbat, era foarte, foarte aproape de suprafața de luciul de apă. Exact. Care iar e un semn de întrebare, e posibil, cum am mai spus, să fie din cauza temperaturii ridicate. Apa este foarte caldă. Că apa în momentul de față are undeva la 24-25 de grade, cel puțin. Cu siguranță. Cald. Și mai ales acolo unde avem o apă mică, noi unde am pescuit, unde am făcut patul de nadă, apa era de jumătate de metru. Deci clar acolo e o temperatură constantă și se încălzește foarte repede pe timpul zilei, chiar dacă, hai să zic că mai sunt niște mici pâlcuri cu umbră, dar degeaba, adică... Nici vântul nu prea a bătut să zici că mai agită așa un pic, mai oxigenează apa, mai... Da. Una peste alta nu pot să zic că sunt foarte fericit, adică
Mă bucur că am tras concluziile astea și că ne-am dat seama că aici cine o să pice un concurs pe standul ăsta, nu știu, doar o minune ar putea să-l facă să iasă pe podium. Da, nu neapărat, Sau... din cauza că... Nu știu, eu nu-l văd în momentul ăsta ca fiind un stand care să țină pește mare sau să poți să prinzi 3 pești cu care să reușești să te bați la podium. Într-adevăr, pescuitul nu e matematică, se pot schimba foarte multe, poate să fie o perioadă cu vânt foarte puternic și să-ți bată foarte mult vântul aici să-l mute din coada bălții de pe B9 de acolo. Că nici B2-ul lângă da, nici B2-ul nu a produs. Adică zona asta... A prins 2-3 pești, deci nu a prins mici. Deci zona asta, din păcate, cel puțin pe perioada în care am pescuit noi, nu a produs pește. Nu a produs pește, în primul rând, semnificativ. Nici cantitativ, dar nici pește mare. Noi am avut, așa dacă ar fi să o luăm în comparație cu ce am văzut la vecini, noi măcar am prins mai mult pește, dar când vorbim de un concurs de best versus ce am reușit noi, e ca și când noi nu am prins de fapt și de drept. Da, adevărul e ca să tragi o concluzie clară pentru așa... Bine că a început vântul fix acum că plecăm, super. Dacă e să tragi o concluzie clară, ar mai trebui făcută o partidă și mers pe același stand și pescui cu bile. Și pescui cu bile, exclusiv cu bile. Da. Da, poziționate cum trebuie. Într-adevăr, am găsit zone cu fund tare, zone cu vegetație. Problema la acest stand este vegetația de substrat care o găsești cam peste tot. Cum te apropii de mal, de dig, acolo este plin de vegetație și sunt câteva locuri unde într-adevăr este curat și care îți dă pește. Dar în rest, nu. Deci mai trebuie făcută o partidă pentru o concluzie, să zic așa. Da, dar cel puțin pe abordarea pe care am făcut-o noi, ten nu am prins ten mare. Da, deci nu are sens. Ca idee, după părerea mea, balta asta nu trebuie să o pescuiești cu semințe. Absolut deloc. De fapt, asta a fost și scopul. Să ne dăm seama, în cazul în care boile nu merge, putem să ne sucim, da, adică să avem la noi backup o găleată de semințe, preparat, da? Și să încercăm să schimbăm un pic strategia, să ajungem să pescuim tenul, așa? Răspunsul este nu. Eu n-aș face lucrul ăsta din cauza că avem ten de 300 de grame, avem ten de 500 de grame, avem ten de 1 kg, de 2, de 5, de 7, de 9, de 12, dar majoritatea sunt cei mici. Iar atunci când te invadează, n-ai nicio scăpare. Iar ce să spun, strategia de nădire este foarte grea. Trebuie să nădești, pentru că nu ai voie să nădești cu catapultă sau cu spon, n-ai voie nădire grea, de fapt. N-ai voie nădire grea și atunci trebuie să o iei din aproape la aproape, iar munca este ceva infernal. Deci muncești non-stop. Te tăvălești pe aici, pe pietriș și nu e nici făcut. Exact. Da. Răzvan, astea fiind zise, trebuie să ne apucăm de cea mai plăcută situație a pescuitului modern și anume să strângem tot ce am luat de acasă, chiar dacă mai mult am dat în baltă, dar tot avem enorm. Poate într-o bună zi o să ne vedem sănătoși la pescuit la feeder cu 2-3 cutii. Nu, exclus, glumesc, o să avem atât la fel de mult bagaj pentru că suntem bolnavi psihic și nu putem să nu plecăm cu toată casa după noi. Acestea fiind zise, vă declarăm soți, nu, glumesc. Acestea fiind zise, vă urăm fire întinse, să ne vedem data viitoare, promitem cu pești mari, o să încercăm pentru că asta ne place să facem, nici eu, nici Răzvan nu suntem adepți unui pescuit de cantitate, ne place mai mult pescuitul pe calitate și să prindem pești mari, să-i pozăm, să-i eliberăm, dar azi nu a fost să fie, plecând totuși cu niște concluzii care poate, așa cum vă ziceam, vă ajută și pe voi, iar până data viitoare nu putem decât să vă urăm fire întinse și un pic mai multă inspirație decât am avut noi în aceste zile. Reluăm, am răspuns tu la întrebare cu ce am făcut, cu ce bat din palme. A reluat, după ce bat din palme, a reluat. A zis tot. Asta am schimbat. N-am mai vrut să vorbim. A fost atât de grav că am preferat să râdem. Hai că vine cu motorișca.
Asta o tăiem când întreabă cineva 10 tămi de parcă n-au fost noi.